și apoi capitan Gheorghe Fracase, cunoscut pentru cruzimea sa, care în 1948 era locotenent și a participat la prigonirea partizanilor din zona Horezu și care a ucis în bătaie pe unul din cei capturați, pe anume Costin Ion. Pentru decizii de articol și publicații interzise, Tribunalul Militar Craiova, prezidat de colonelul magistrat Marin Gherghescu, l-a condamnat pe nedrept la 1 an închisoare. Acest lucru i-a marcat existența pentru că el reprezenta în viziunea timpului tot ce este creștin, de altfel și comportamentul său era ca atare, a acordat o mare atenție celor aflați în sărăcie, dându-le ajutoare consistente, fiind apreciat de întreaga comunitate a Craiovei și a cărui memorie e respectată și în zilele noastre. Cuvânt înțelept, rubrica realizată de părintele Gheorghe Cioiu.
sfântă, adică pocăință, și, nu în cele din urmă, smerenie. Fără a neglija importanța rugăciunii individuale, particulare, trebuie remarcat rolul și importanța rugăciunii comun, a rugăciunii făcute în casa Domnului, în biserică, așa cum ne va spune în continuare și un alt preasfințitul Părintele nostru Mitropolit Irineu. Rugăciunea în comun are marele avantaj că exprimă dorința Mântuitorului Iisus Hristos. Unde sunt 2 sau 3 adunați în numele meu și sunt în mijlocul lor. Este adevărat că Dumnezeu, Mântuitorul nostru, este prezent în orice loc și în orice timp. În tot locul stăpânirii tale, zice psalmistul, binecuvintează suflete al meu pe Domnul. Și dacă ne rugăm acasă, și dacă ne rugăm pe stradă, sau dacă ne rugăm în altă parte, rugăciunea este primită și ascultată de Dumnezeu. Dar locul cel mai sfânt, cum este de altfel și în templul din Ierusalim, și Mântuitorul face de nenumărate ori